Ai ajuns primul video. Acum încoace. Ăștia vorbi la video meu. Și tu ai vorbit. Hai singur. Mamă, dacă strângem la videoclipul ăsta, câte zici, Ani, câte vizionări? 2000. 2000 de vizionări azi, fratele meu. Să mai facem cu încă doi prieteni de-ai mei. Care sunt ca lumea pe Free Fire, deci sunt bun pe Free Fire rău de tot. Vino mai și tu scop. Joc Free Fire de un an jumate. E cel mai mișto joc pe care l-am jucat vreodată. Și îmi place și puțin PUBG, dar mai mult Free Fire. Și nu mai am ce zice despre jocul ăsta. E 100% beton. 100% venom. Rămânem cu o să mânc. Excellent work. Ia. Gata. Am găsit cu ce să ne dăm. Ramiul. Form up on me. Gata, am intrat din nou. Mi-e și să dăm în aplicație. Dar nu asta e problema. Dacă vreți să aflați cu ce filmez eu, eu filmez cu Mobizen. Cu aplicația care filmează. Sau scrie în descriere. Da, o să scriu în descriere. Marked a location. Jocul Free Fire are 500 de milioane de descărcări. Mai mult decât PUBG-ul, mai mult decât Standoff, mai mult decât Call of Duty, mai mult decât... Nu se știe tot. Ba da. Dacă eu am intrat și am văzut... Ia mă uit. Ia uite-te la PUBG să vezi, după. Și după uite-te și la Free Fire. Nu joc un băiat. Dau în conjurul lumii ca să văd dacă mai e cineva. Fiți atenți. Deci șmecheria mea este, dacă vreau să fac chilane ca lumea, mașina. Dau peste ei. Da, aia nu e motorul pe care îl fac acum. Nu e mașină. Așa. Form up on me. Let's go. Joc prea bine Free Fire, nu? Hai, vreau să ne ducem la luptă, că m-am plictisit Let's go. să stau pe bară.
Mort, n-ai prieten? Form up on me. Bă, de ce tragi în mine, bă? M-a prins, nu te cred. Și n-am niciun prieten. Aia e, fraților, aici. Când este... Mamă, fraților. Și aici, dita-i lupta, zici că e ring de box. Vino tu să faci și tu asta, că nu le am cu... Let's go. Mark the location. Da, să nu mai are nimic. Help. Mark the location. I got supplies. Eu dacă plec singur, asta e faza, că prietenii mei nu o să vină după mine, fiindcă am mai jucat câteva runde cu ei și nu mi-au dat revive. Și m-au Ce? omorât. Ce ai zis? Am dat cu grenada, fraților. M-au bușbuit. Explodat, cum vreți Ce voi ai să frate ziceți. cu mine? Form up on me. Let's go. Vezi că bag eu benzină. Am băgat eu benzină. 2. Uite-l pe unul. Vedeți ce vă spuneam? Uite-l. N-am nevoie de nimic, că telefoanele scar. Oh, binele, tot. Like, la. Mă, de ce fucking am oprit aici? Da, e. Pune stop puțin. Ha, mă văd. Să mut camera. Cine-i cu bălăcă? Că cine-i cu blăcă? Bălăcă. Nicu Curcă. E curcă? Nu e curcă? Da, Nicu Curcă. Păi ce să mi-e tu și mie, dă-i mesaj pe Facebook. Eu să zic. Bă, cine e? Eu, îți dai mă că nu. Eu, dă-i mă că nu. Pentru fetițele ale goale, dă-i mă că nu. Fraților, nu mai jucăm Minecraft. De azi încolo. S-a lăsat de Minecraft. M-am lăsat de Minecraft. Hai că da, dacă.
scrieți aici în comentarii cine joacă Free Fire. O să vă caut, o să vă dau invite și o să jucăm. Scrieți în privat, pe Facebook sau pe... Nu, mă, nu contează. Nu, îți are asta. Comentariile dezactivate. Se dezactivează YouTube-ul, că n-ai mulți abonați. Tu ai comentariile dezactivate, nu? Da. Ba da, uite-te. Mă duc cu echipa mea. Mă duc echipa la... Eu Avem aici forță de echipă. Stop following. până la 3 dimineața. Nu, intră nebunii pe bit. Se mișcă pe bit. Mă, ța, veni. Hai că Da, mai bine ar fi să-mi opresc camera. oprește. Că pun degetul într-una, știi? Da, am oprit. Când m-am născut, așa n-am văzut aici. N-am văzut. Era vai, de băți, carele numărul după băți. Cine vrea să joace cu mine, să mă caute aici. Elvin, mă găsiți. Elvin AI 492 F Marcogean, da. Ești top model, mademoiselle. Marcogean. Să mai scrieți în comentarii cui îi place Signai. Trebuie căscut. Băiatul curcube, băiatul aca fresh, băiatul săpun sau băiatul sifon. Aline, și la ce mă gândeam să facă un update, cum ar veni, dacă bușești un om să ți se pună sânge pe mașină, știi? Știi cât e mașina asta? 150. Aia neagră. Oazu, mă? Ce? Oazu. Da. Aia trebuie să pune mostre, Nu aia, mă. Vedeți că aia mă. Ăsta la merge și normal. La 100 și... Ești întreabă, nu ești deja, cum ești pe